Killer Instinct. Cu ani în urmă, am intrat într-o întâlnire de vânzări cu o persoană considerată ca fiind unul dintre cei mai buni vânzători din companiile de IT din România. Întâlnirea s-a dovedit a fi plictisitoare. Nu prea aveam nimic în comun cu firma cu care ne întâlneam. Și noi și ei ne lăudam cu realizările noastre. Stăteam și mă gândeam că e o pierdere de timp menită să lustruiesc cu orgoliul celor doi directori. La un moment dat, unul dintre membrii delegației celelalte companii a întrebat dacă avem programatori cu experiență în Visual Age de la IBM. Cei doi directori generali s-au uitat la el de parcă și-a fi suflat nasul în față. Eu era să cad de pe scaun. Până să se replieze cei doi, am aflat că fuseseră solicitați de un client să ofere o echipă de 10 programatori de Visual Age. Discuția noastră a fost întreruptă de cei doi șefi care au dorit să-și continue lauda de sine sterilă. Ăsta e ceea ce numim Killer Instinct în vânzări. Abilitatea de a identifica oportunitățile într-o conversație. Unii nu l-au în ciuda faptului că ocupă funcții în care ar trebui să vândă, cum ar fi funcția de director general. Sunt Mare Hanganu de la Salesman Pride și eu am așa ceva. Întrebarea este, tu ai Killer Instinct? Dacă ești director de vânzări sau director general, n-ar fi util să afli dacă colegii tăi au Killer Instinct sau nu? Ok, uite cum facem. Pui pauză filmul ăsta și ții ceva de scris și un pix. Apoi dai drumul la film. De câte ori auzi o afirmație a mea care poate ascunde o oportunitate de vânzări pentru tine, faci un semn ca un băț pe foaie. Ca atunci când scrii cu scorul la table. La sfârșit numeri semnele și compari numărul cu numărul real al indicațiilor ascunse în monologul meu. Așa afli cum stai. După aceea poți face asta cu echipa ta. Și acum contextul. Ești un vânzător de servicii profesionale de curățenie și te întâlnești cu directorul general unei companii de contabilitate. Vrei să-i vinzi serviciile tale. L-ai întrebat ce îi place și ce nu-i place la serviciile pe care le primești acum. Ce să zic, nu cred că serviciile de curățenie pe care le primim noi sunt mai rele, dar nici mai bune decât ale vecinilor noștri. Se face curățenie în fiecare dimineață de la 7:30 la 8:30 pentru că noi începem la 9 și ei trebuie să aibă timp să termine sau cel puțin așa am planificat noi și am sperat că e timp suficient. În general fac treabă bună, dar depinde de echipa pe care o trimit, respectiv dacă șef de echipă e Iulian sau e Georgeta. Noi avem un specific puțin diferit. Pentru noi documentele sunt foarte importante pentru că sunt documentele clienților noștri. Dacă cel care face curățenie aruncă un document pentru că îi se pare inutil și e de fapt un document cu valoare contabilă, atunci avem probleme serioase. N-am ce să reproșez în general față de curățenia generală. Intri în birouri și e curat, miroase curat. Noi însă avem multe computere desktop și astea au obiceiul să colecteze praf în carcasă, așa că e important să se curețe și în colțurile cele mai puțin accesibile. Sunt o persoană activă, mă culc de vreme și mă trezesc de vreme. Uneori vin la birou de la 7 dimineața, așa că mă suprapun cu echipa de curățenie care mă dă afară din propriul birou ca să facă curat. Dar nu mă deranjează, înțeleg că nu se poate altfel. Pe 25 ale fiecare luni e jale, ca la orice firmă de contabilitate. Ni s-a întâmplat să avem oameni care au venit de la 7 dimineața să fie siguri că avem timp să terminăm toate raportările. Pe 25 nu se face curat la noi în birou, iar pe 26 dimineața o oră nu-i de ajuns. Pe 24 și 25 se stă peste program, se consumă pizza la birou, se aruncă hârtii peste tot, e o nebunie. În fine, anul ăsta s-ar putea să ne mutăm din clădirea asta și încă nu m-am hotărât unde, n-am găsit un alt spațiu. N-aș zice că plătim mult pentru serviciile de curățenie. Dar ca să fiu sincer, nu știu exact cât plătim pentru că ne dau două facturi. Una pentru servicii și una pentru materiale. N-am avut niciodată timp să le analizez pentru că totuși costurile mi se par rezonabile. 9. Trebuia să descoperiți 9 indicii de vânzare, afirmații care pot ascunde probleme și oportunități de vânzare. Pe acestea trebuie să le dezvoltați prin întrebări. Acesta este materialul din care se fac vânzările și dacă nu ai Killer Instinct, treci pe lângă ele și nu faci vânzarea. Dacă încă nu te-ai abonat la canalul meu, îți sugerez să o faci folosind butonul de dreapta jos. Dă click și pe clopoțelul de lângă el ca să fii notificat când încarc un film nou. Până data viitoare spun la revedere!